Bine v-am găsit! Cred că toată lumea a încercat fulgii de ovăz. Azi aș vrea să vă prezint un produs mai puțin cunoscut și anume să vă vorbesc despre cele două forme de ovăz prelucrate în grade diferite. Ovăzul tăiat din oțel acesta comparat cu fulgii de ovăz sau ovăzul laminat se mai numește. De ce cred eu că ovăzul tăiat din oțel, cu această denumire stranie, este o alternativă mai bună și mai bogată la fulgii de ovăz pe care cred că îi cunoașteți? Planta de ovăz, denumită Avena sativa, este o cereală cultivată pentru semințe. Prima formă, și anume ovăzul tăiat din oțel, numit și ovăz irlandez sau ovăz grosier. Denumirea de ovăz tăiat din oțel este practic, explică metoda de prelucrare, nu e nicio metaforă, explică mot-a-mot cum se ajunge la acest ovăz și anume miezul de ovăz sau crupele întregi sunt pur și simplu tăiate în 2-3 bucăți cu lame ascuțite de oțel, de unde denumirea de steel cut oats. Ovăzul tăiat din oțel, așa am văzut că se și practică traducerea la noi, sau ovăz se mai spune granulat, conține în mod natural și tărâțe, dar tărâțele de ovăz, cum știm, se vând și separat ca produs distinct. Ovăzul tăiat din oțel se gătește, se prepară într-un timp mai lung decât fulgii de ovăz, deci cam 20 de minute cel puțin, pentru că ovăzul tăiat din oțel este neprelucrat, nerafinat, are o textură mai elastică, mai grosieră, este foarte plăcut la mestecat, are o aromă de nucă și din punctul meu de vedere seamănă foarte mult, iată cum arată și comparativ cu fulgii, seamănă foarte mult cu arpacașul, numai că aceste granule sunt mult mai mici. Forma de fulgi de ovăz sau ovăzul laminat sau ovăzul rulat, mai este denumit, reprezintă crupele de ovăz care au mai multă procesare și mai multă prelucrare. Și anume, ca să se ajungă la această formă de fulgi, crupele sunt aburite și sunt aplatizate, rulate, adică cu role și cu tamburi pentru a le da această formă plată pe care o cunoașteți. Ovăzul se desparte, devine mult mai moale și absorbe mult mai ușor apa. Fulgii de ovăz se gătesc mult mai rapid și au o aromă distinctă de ovăzul tăiat din oțel, adică mult mai slabă aroma la fulgi, mai blândă să-i spun, în timp ce la ovăzul tăiat din oțel aroma este mult mai puternică. După cum bine știți, există și ovăz instant, care, după îi spune și denumirea, are și mai multe procese de prelucrare și de uscare, iar timpul de gătire este mult mai scurt și de obicei produsele de ovăz instant conțin și alte ingrediente, conțin chiar și făină și zahăr sau zahăr adăugat pentru tocmai a da corp și aromă produsului de ovăz instant. Nu este bun pentru nivelul de glicemie, nu este bun în keto, ovăzul instant și vă spun în continuare de ce. Ovăzul tăiat din oțel este cel mai aproape de original, și anume de crupele de ovăz neprelucrate. Și marele secret la ovăzul tăiat din oțel este faptul că se digeră și se absorbe mult mai lent față de celelalte două categorii cel puțin, dar mă refer în mod deosebit comparat cu fulgii de ovăz, pentru că acesta se consumă cel mai mult la noi.
Deci aici este toată filozofia aceasta. De ce ovăzul tăiat din oțel ar fi mai indicat? Tocmai pentru că se digeră mult mai lent și se absorbe mult mai lent, nu produce vârfuri de glicemie și de insulină, așa cum se întâmplă cu ovăzul instant și chiar cu fulgii de ovăz. Ovăzul tăiat din oțel nu este prelucrat, nu este modificat genetic și este un produs organic. Deci procesul de fabricație schimbă foarte mult calitatea ovăzului, modul de preparare, cu cât îl prepar mai repede, cu atât trebuie evitat, și schimbă și savoarea. Deși produsele sunt similare, se numesc ovăz în general, însă beneficiile și valoarea nutrițională sunt ușor diferite. Ce conține ovăzul? Și am luat acest exemplu de, să zicem, 40 de grame, deci cam cât face așa într-un bol mic. Are 10% fibre, 4 grame sunt fibre, 27 de grame de carbohidrați, destul de mult. De aceea este o discuție că e bine de mâncat la finalul mesei și nu între mese. Deci 23 de grame net carbohidrați, 5 grame proteine, 2,5 grame grăsimi, 0 zahăr, 150 de calorii la 40 de grame, nu are sodiu, nu are colesterol. Are o colecție de minerale, mangan în primul rând, potasiu, magneziu, fier, cupru, fosfor, zinc, seleniu și vitaminele B, B1, B3, B5, B6 și folați B9. Ovăzul integral, ovăzul tăiat din oțel, este bogat în antioxidanți și polifenol, în special acest tip de antioxidanți au și o denumire așa, vine de la avena, avenantramide se numesc antioxidanții, dar nu pe acest sector mă voi concentra. Foarte rapid vreau să vă spun că ovăzul tăiat din oțel, în mod deosebit, este excelent datorită fibrelor solubile numite beta-glucan, care îți dau această senzație de sațietate. Evident, sunt și în fulgii de ovăz, probabil și în ovăzul instant, dar în procesul acesta de absorpție și de digestie este cel mai important. Cu cât e mai lent, cu atât e mai bine. Deci aceste fibre solubile beta-glucan te ajută să poți slăbi, de pildă, cu ovăz datorită calității acestor fibre. Un studiu din 2017 arată că fibrele beta-glucan ajută la reglarea zahărului din sânge, scade colesterolul rău LDL, reduce bolile de inimă, ajută în diabet și aceste fibre beta-glucan, atunci când ajung în colon, sunt metabolizate de bacteriile bune și ajută la scăderea inflamației. Au și proprietăți anticancerigene, în studii se argumentează că reduc riscul de cancer de colon. Deci, ovăzul tăiat din oțel, că mi-e și greu să spun această denumire, este forma completă a ovăzului. Are cea mai puțină prelucrare și este forma de ovăz cu digerarea cea mai lentă. Și ce este cel mai important este faptul că are și indicele glicemic mult mai mic decât fulgii de ovăz și nu mai spun despre ovăzul instant. Ovăzul tăiat din oțel are un indice glicemic 53, fulgii au 57, ovăzul instant este sus de tot la 83. Deci dacă urmărești glicemia ta, atunci alegi un aliment cu un indice glicemic mai scăzut, totdeauna, mai ales că vorbim totuși de aceeași familie de ovăz.
Deci, chiar dacă are indice glicemic 53 mai mic, și ovăzul tăiat din oțel îl mănânci la final, dacă ești preocupat de nivelul de glicemie și de insulină și de eventual prediabet, nu-l mănânci între mese, cum spuneam. Deci nu este... acesta poate eventual să-l folosești în keto, dar cu numărarea evidentă a carbohidraților. Ovăzul este în mod natural o cereală fără gluten și poate fi un înlocuitor bun pentru cerealele cu gluten și pentru cei care au sensibilitate la gluten sau alergii, în caz de boala celiacă sau alte boli inflamatorii abdominale, dar trebuie să urmărim acest detaliu pe ambalajul ovăzului și anume să scrie că este ovăz certificat fără gluten, adică ovăz necontaminat, pentru că aceste lucruri se întâmplă foarte des. Să fie procesat, pregătit, prelucrat ovăzul și să devină contaminat de la procesarea altor cereale care conțin gluten. În concluzie, aș încerca ovăzul tăiat din oțel, cel puțin de curiozitate. Mai mult m-aș concentra pe această formă de ovăz decât fulgii de ovăzul instant nu mai pomenesc. Deci m-aș concentra pe această formă, sub preparat ca terci de ovăz, fie în apă, fie în lapte, cu scorțișoară sau nuci și poate fi folosit și ca garnitură la carne și legume. Și ne inspirăm cum îl preparăm din rețetele celebrului porridge, cred că ați auzit de porridge, sau terci, care chiar este de ovăz tăiat din oțel. Mulțumesc, la revedere!